eu sunt Dario și bine m-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi vom juca niște Siege, niște Showdown, dar e o hartă super nașpa, dacă știți ce spun, adică uitați-vă ce hartă. Oh, stați, am deschis greșeala asta. Uitați-vă ce hartă e, că avem Charlie. E enervant rău pentru că poate să se ascundă orbul, ori Shelly, ori el primul, ori de ăsta care spawnează multe hituri. Deci e extrem de enervantă. Adică bine, așa o cred eu, dar poate pentru unii dintre voi nu e și chiar vă place. Dar mie mi se pare infern de enervantă, deci o urăsc. Atâta vă pot spune, o urăsc. Din toată inima mea de băiat. Să luăm ceva caldă mult damage. Știi o tactică bună. Știți că într-un episod v-am arătat-o pe cea cu Penny. Acum vă voi arăta una cu Rosa. N-am mai făcut-o până acum, dar m-am gândit. Poate ar fi bună. Nu. Bine că am dat șurubul. Ce bot e? De că n-am văzut câtă level are botul. Ok, au luat cineva de la noi. I-am dat ceva damage, deci dacă reușim să ne ținem baza, nu cred că o să câștigăm. Nu! Ready for composting. Oh, bother. Sunt cam low. Mamă, dar ce repede ne bată ăștia robotul. Nu! Rosa! Am murit. Nu, Colt! Nu, și Frank stă FK. Oh, ale perfect. Vă zic că e perfect. Hai, bagă-te robotul ca să aibă contact. Bun, hai. Hai că l-ajut. Și am distrus. Este! Nu mi-a ieșit o tactică, dar e ok. Dar cred că tot pe acea hartă pe care v-am arătat cu Penny. Hello. O să vă mai arăt o dată acea hartă în game. Siege. Uitați, Factory Rush, pentru care să fie asta în margine. Și în margine în tufă poți să pui tureta, puteți să puneți tureta lui Jessie sau să vă puneți acolo, pleacă toți din bază în mijloc. Și voi dați scutul cu Rosa și pușați robotul sau ultimata cu El Primo, pentru că în aer nu poate să dea robotul, asta e foarte tare. Și foarte mare dezavantaj pentru adversari. Da. Hai să jucăm niște... Cred că vom juca toate hărțile azi. O să fie un episod special, dar nu prea am tichete. Da, am 0 tichete pentru boss fight. Sau... Nu, parcă trebuie un tichet. Deci nu putem face ceva. Pacoloșe. Primul. Pentru că da, mai multe chestii. Cum s-a buguit sunetul, l-ați auzit? El primul. Să mai asta așa ciudat. Pentru că a făcut și în lobby.
Habar am. Nu știu ce power o să rămân. Nu. Nu aveam ce să fac pentru că Frankul ăla m-a lăsat eu. Deci chiar nu aveam ce să fac. Din păcate. Deci, da, fix atunci s-o nimerit să vină un prime. Cred că cu Shelly mă descurcam mai bine, dacă știți ce zic. Colt. O să fie mai bun. Ce e mai bun, vă zic. Vă zic de pe acum. Buenas noches. N-am făcut bine. N-am făcut bine. Stai, cine a ieșit pe locul 34? Nu! Era mai bine locul 3. Haide că vreau să fac 3800 trofee. Adică 600. Jackie? Stai tu cu minte, fata mea. Nu, bravo. Nu te las eu cu frumosul. Te las eu cu frumosul. Chiar așa rău mă crezi? Încât să te las eu cu frumosul. Chiar așa de rău mă crezi? Scuzați că nu vorbesc, dar că sunt concentrat ca de obicei. O să fugă. Sau nu? Nu. Da, mă gândeam. Cum 0 trofee? Deci ați văzut ce nașpa e să moară cineva exact după voi? Credeți că ați ieșit pe locul 6. Dacă nu vă uitați în top la acela din colț. Brawlers left. Da. Da. Tim. Am dat eu numai tim, ați văzut? Deci numai tim i-am dat. Vreau să facem tim. Pe altă dată. Hai că facem altă dată. Trodu! Mi-a mers ultima ta. Cred că mă las cu în spate la puțin. Cred că din 2 hituri sparg deja un chest. Dar bine, am și pau 6. Puteți să mă ajute să unul. Iar din 2 hituri îl sparg. Am 10.000 HP. Am văzut într-un match o Rosa sau Shelly. Shutdown! Bun. Cred că mă bat cu Nita. Nu știu de ce am impresia aceasta, dar cred că mă bat cu Nita. Sau un cont. Nu? Unde era? Uite, știți modul de pe Fortnite care se aruncă așa pe plajă sau gen se aruncă în sus și pică așa cu mâna așa și cu un altfel. Nu, așa eram eu acum. Ați văzut cum stăteam. Cred că am făcut. N-am făcut. 3 trofee. Nu
mai trebuie să jucăm un meci. De ce? Nu. Deocamdată cam acesta este riciul nostru. Deocamdată. După aceea 3700. Ce credeți? Mărlanilor. Eu știu tactica. Da, eu știu. Mă întreb unde-i Max. Hop, pa. Aici e Max. A fugit. Puteam să-l omor. Șacala asta. Aici. Am găsit Bibi. Nu era... Nu asta vreau să găsesc. Era o șele prin... Frank! Nu, puteam să-l omor foarte ușor dacă reușeam să sar. Și mai era și Shelly. Hai. Nu, de ce încă unul? Măcar sper să ne iau iar locul 7. Ce nu știu cum l-am luat. Deci, normal. Eu mă bat cu unul, l-am omorât. Apoi mai vine încă unul care normal că e ăsta, cum să zic, heavy fighter. Deci normal. Știți ce e foarte amuzant la Shelly? Că e fighter și poate să bată un bull instant. Și e fighter, adică... De-aia îmi nimerește mai mult pumni. Ha! Ce proastă e! Mama! Ai, cred că mă omora. Că de așa sunteți ceva de meci. Mamă, m-a speriat. I-a dat 5. Nu i-a dat 3 pumni. Deci nu 3 pumni, i-a dat 5. Bă, ce urăsc stereozi. Lângă mine. No bine, boss. Opa. E acolo în tufă. E acolo stă Murlană. Aștept Murlan. Aștept pe Murlan, moi. Haide încă, băiatul. Hai, Carlito, încă. Uai. Nu mă știe. Eu cu el. No, Carl m-a bătut. Măcar am luat trofeele. Deci asta e important. Că am luat trofeele. Exit. 8 trofei și BOOM! Cum se aude? Se aude așa pentru că am făcut trailer ăsta. Urmează tic și apoi Mr. Megabox. Gem. Hai să jucăm mai întâi niște Brawl Ball. Bun, așa. Hai. Bă, da, pe mine cu ruși sau cine, știu fi leonul ăla. Nu-i rus, e ăsta turc. Da, turc cred că e. Știți ce e nașpa? Chiar rank 20 pe Frank. Haha, deci ne dă numai cu de-astea. De-astea forță. Wow. Ferească-mă, Max! M-a bătut. Hai, Leon, nu! Mai puțin. Da. Tirar. Eu sparg portul.
Ah, nu. Max ne dă gol. Eu îi dau report. Stați puțin. Deci, dacă știu cum să-i dau report, îi dau report. Stați puțin. Deci, dacă știu cum să-i dau report, o să o fac. Tu stai acolo. Battle log. Max. Profil. Dar nu știu cum. De ce are Max ăsta? Câte trofee are? Mă dă cu cineva de 2000 de trofee. Mă dă cu cineva. Leon câte are măcar? Măcar Leon. Ăsta e mai bun. Deci am oftic atât. Și deja am scăzut din rang. De ce eu? Și acum ai ceară. Dacă unul de la mine dă autogol, îmi fac urât. Hai că le-ați papa! Bun. E bine că le-am... și... Ba nu, noi nu prea avem Sparta. Da, ei... Ei! Schimb, da. Un hit. Nu! O dat autogol. A intrat și el în partea cu mingea. Mamă! Ați văzut? Pentru că am dat acolo niște pase nebune. Intră Shelly cu mingea în partea, așa. Shelly era gen ceva de genul. Iolo, frate! Ce s-a dus? Hai. Oh my god. Ok. Haideți să-l luăm pe Barley. Și să încercăm să câștigăm. Sper să câștigăm pentru că n-am chef să scadă în trofee, dar cred că scade 6, nu 8. Sper să scadă 6 și nu 8. Ca măcar să rămân cu un trofeu în rang. Sau măcar... Doi aruncători. Perfect. Deci eu vă zic, perfect. Nu e nicio problemă, doi aruncători. Da, deci nimic. Bula are toate gemurile. Yes! L-am omorât pe Bull. Nu! Cred că și-a pus capul. Da. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Băi și fete, ce se întâmplă? Băi și fete! Oh nu, oh nu, oh nu, oh nu! Ce s-a întâmplat? What? M-a scos! What? The hell? What's that?
Am câștigat. Și m-a speriat. M-a scos dintr-o dată. What? Why? Why? Parcă citeai, Darius. Deci nu știu, m-a scos așa de dată. Păi cam atât a fost cu Păi cam atât a fost cu acest episod. Noi ne vom revedea pe data viitoare. Pa! Termină cu prostiile,